chemat pe fiul meu din Egipt. Matei, capitolul 2, versetul 15. Eu am văzut iubirea pe ulițe, în noapte, cum a ieșit afară din cetate. La dreapta și la stânga, mergând cu pas grăbit, duceau pe brațe frânte iubirea în Egipt. Dar ce ne facem, Doamne? Rămânem fără ea. În jur e atâta sânge și atâta jale grea. Ne-am chinuit o viață, iubire n-am avut. Și când ne-ai dat iubirea, noi nu am cunoscut. Ne-am săturat de Irod, de acești arhierei. Pe buze au scriptura, dar sunt niște mișei. Și-am strigat din urmă, iubire, nu pleca. Întoarce-o, Doamne, astăzi, măcar în viața mea. Și pieptul plin de jale pe fața lăcrimat. Iubirea sfântă, Doamne, noi nu am meritat. Și apoi un glas din ceruri în taină mi-a șoptit. Eu voi chema iubirea să vină din Egipt. Și s-a întors iubirea. Dar vai, în mâna mea erau nu flori mășcate, ci o coroană grea. Cu sulițe întraistă, cu vorbe ca de fier, am pironit iubirea pe Golgota, pe lemn. Dar ea, cu fața blândă, mi-a spus încetişor, eu, pentru tine astăzi, m-am reîntors să mor. Când m-am născut în iesle, știam ce va urma, dar n-a fost altă cale pentru iertarea ta. De câte ori și astăzi iubirea întâlnesc, eu nu pot fără lacrimi în față să o privesc.